Tradiționalul bal al bobocilor, organizat în fiecare toamnă de Colegiul de Medicină din Ungheni, a adunat în acest an peste 100 de bobocei care au ales să însușească această nobilă profesie de medic. La eveniment, tinerii s-au pregătit exemplar și au venit cu câte un program festiv distractiv, iar momentul culminant a fost înmânarea carnetelor de elevi. Avem înmatriculați în anul acesta 100 de elevi studenți și suntem bucuroși că au venit cu sufletul deschis spre a învăța taina medicinei și noi suntem siguri că vom găsi în noi forțe, puteri, curaj ca să pregătim asistenți medicali calificați. Aveți mai mulți bobocei sau mai puțin decât anul precedent? Avem cât și am avut. În general, anul acesta avem trei grupe după clasa 9, după gimnaziu, și două grupe după clasa 12, după liceu. Așa că avem, de fapt, mai multe grupe decât anul trecut. Ca orice început, e necesar ca să avem foarte multe cuvinte frumoase și emoții, pentru că, mai ales pentru această profesiune, sunt multe de spus și multe de făcut. Viitorii medici susțin că au mari emoții acum la început de cale, însă nobila profesie pe care vor să o însușească în următorii ani le va permite cu mândrie să poarte acest nume. Acest început este un început pentru un drum foarte greu, foarte îndelungat. Sper să-l parcurg foarte bine și știu că îmi va reuși. Ca la început de cale, un drum lung, greu, dar face. De ce ai ales totuși medicina? Am ales medicina pentru că medicina este o cale pentru care trebuie să o aleagă orice om, pentru a da o șansă altor oameni. De ce ai ales medicina? De ce? Deoarece că, nu știu, la mine în familie toți sunt medici și aș vrea și eu să fiu. Dar vom vedea, s-a primit, dar sperăm că o să primească. Colegiul de Medicină din Ungheni activează din anul 1992, iar până în prezent în băncile acestei instituții au învățat câteva mii de elevi.